Să vedem dacă... Hai la bal. Hai la bal. A? Alo? Bună. Tati. Cu cine ești? Cu mă Gabi. A zis Gabi că te fute în seara. Bă? Ai dus aseară? Cât? Dați unde? Ce faci? Dă-mi seara! Te iubesc! Zi mă, dracu, ceva. Bine, Vita, te găsesc la conferință. Spune-i să vină cu a. Vii să mai coa. Da. Știi cu ce vii? Pe 7-0 leu. Zerereu. Gabi. Vii eu? Bine, te gătesc. Se ia prăjiturile. Ești o prăjitura. Hai că te... Și o cafea. Ha? Și cafea, mă. Dă și cafea cu tine, hai. Hai că ți se teme creditul. Zi, Bine, du-te. Vita, hai să plec. Zi, du-te, pula mea. Hai, Georgica! Zi, hai, bulangiule. Hai, bulangiule, mă, stai! Ca mea și pula în gură. Băgam spula la noi. Bine, mă, Vita, pa. Păi așa ai zis la gagica ta? Vine cu Păi tasul. închide-l că se blochează tastatura. Tasul, ce și bă. Închide-mă telefonul Vine da. ăla. tasul. Vine cu taxul și fugi acum, că ai venit. Ce-i spui? Stai mă, bagă-l în buzunar, că mai vorbim și mai târziu, dă-te în pula mea. Dacă nu e tasul, mă bag în spate. Te bagi în spate, hă? Și te îi faci dai că la plouă. muie. Îi dai la muie, cum îi dai la muie, ia? Și cu limba? Uite, uite, una bună. Cum îi dai, mă? Cum îi dai la buci? Cum îi dai la buci? A. Doamne, bane, bagă, da, bagă. Lui ăsta, ce-i arăți lui ăsta? Arată-i muie, ia arată-i muie. Băi! Ia arată-i mă, arată-i mă, arată-i mă, dă-te. Bă! Lasă-mă fetele în pace, au, bă, nesimțitule. Bă, ăsta, uite, arată-i. Ia mă cu absidial, arată. Să vezi cum arată, așa arată. Ia mă absidial, arată. Arată-i mă, arată-i muie, arată-i muie, arată-i muie, mă.